Vidja olanned, dona komi voitır. Talun metianlı vistala moid, joma da kuk čoj. Olisni vılisni gozje, i čužis nalan niv. Tabarın gătırı skulis, i sija gătrašis mădvılă. Mădis nivža sılivais. Esku trageitnă, icini voitsa, lăgavnă cutis, noitis mâian veșcalis, a otcit sigi șuis mujicăslă. Cât și căsian, sin văjiș, nu așit nâvtă, vai iucmă să șubitam. Nu isnă naia nâvtă, da iucmă să șubitisnă. Uși sija iucmă sad, veșcalis cučam că veș lud vâlă. Mădăt ci sija lud vâvtid, adșă, văvtabun irșă. Matës që snadore, vjesalis najës, sënalis i vëvja së quis në sëllë. Munan voqë, voan joma kerka dore, si jo qëktas pëvshan lomtënë, vajas gërd dalës qumanjas, bosht gërdësë, mëdët që snëllët voqë, pane dalis mës shukër. Vjesalis jo mës jastë, sënalis, i măsia să čoč vištalisnă, căci joma dorad aștă vignă. Voi scorcă, joma kerka dorad, pâra kerkad, joma sâlă ișuă. Tâdală slugame doroloctă. Vai odjăgic, pâvșan lomtă, i mâșcă menșim celeagăs. Lomti snălăt pâvșan, a joma vaise ce ciuman târleagușa, Jojo da va gagiasas. Mâșcă șuă, pâvșan menșim celeagăs. Mâșchi snălăt joma lui stav celeață, pâvșan bărân vais, joma lăs da găr ciumanias i șuă. Băr i taie cuc ciumanșis, i mun gortad. Boște snălăt găr ciumansă, mădăcis gortas. Munis, vois iucmăsăci, cât ce si șubitlisnă, i cutis gorzână, bacis câlis, i leptis sies iucmăsșit. Acor ciumansă voștisnă, adcisnă zev micea placejas, una șâm, i mâiu sămân senies văv, adcis i ciniști, i șuă mujicăslă. Nu adjăgic menșim nâlăs iucmăsă. Nu-i starik nâvsă, i șubitis iucmăsă. Uși se iucmăs pâdăsad, i petis veș lud vâlă. Pane dalis tabun, pinealis naias, noitis văviastă, a văviasă țâlă i șuănă. Pane dașa stenăd joma kerka, seta sie tenăd câcciuman, gărdăs da lăzăs, boșt lăsă. Pane dalis tui vâlas nâlăd măs șucăr, da ășciucăr, naios čoč noitis da pinealis, i naja sitša vela disnă. Corcă voisie joma kerka dorad. Šuă joma îd, corsie sadzis, câșcă prisluga me dorăvois. I čăktă joma îd pârșă pâvșan lomtână, pes pot cădlână șâtăg, me čânni bi estâdav, cutis năv pot cătșână, sămân jăla covgă, cuci, caci, pâvșan lomtis, ruda čân sămân. Vais joma pâvșană, ciuman leagușa, Jojo, da bâtșama va gagiasăs, ișuă. Pâvșăd, mâșăd menșim celeagăs bura, acis munis, noitis naiosiceni lăn nâlâs, pinealis, mâșchis, șvacădlis, pâvșan bărân joma, i juală celeagăslâș. No, căci tiană să-mi sluga îd mâșcădis, da pâvșădis. Oi, neargănă joma lăn celeag, ție mianăs noitis, ție mianăs vidis. Vai sechi joma, nâvlă câc ciuman. Ișuă, bări cod scolă tenăt, imun gortad. Boște sie lăs ciumantă, i mădăcis gortas. Zev nim cod loi mamыс, măi nâlăt bărloctis. I med necod lâne pet căd lână măi sie vais. Pârisnă găbăcă.
Murța câpădiștă snăveță, setuși bici pasis, i sotis câcnanță, i mamsă, i nâvsă.